generații de-a rândul, prin sudoare, trudă și înțelepciune, au transmis din tată în fiu tainele prelucrării fierului. Urmașii celor de demult, fii, nepoți ai bătrânilor de altă dată, sunt oameni care au știut și știu să folosească istețimea minții și îndemânarea mâinilor. Sunt oameni pentru care munca nu e numai hrană de toate zilele, ci este și mândria lor, un scop al vieții care le dă un conținut sufletesc înalt. Și acolo am lucrat până în 74, în 1 februarie, când am ieșit la pensie. Am început lucrul la tablă ca cașmirăr și am lucrat și cașmirăr și prinzător în mai multe sectoare. Au trecut ani de când, dincolo de gerbele de scântei și șerpii de metal incandescent, omul, în toată splendoarea lui creatoare, a făcut ca pe Valea Bistrei să fie cucerite mereu noi trepte pe un drum care a condus la tehnica de vârf din zilele noastre. Sunt oameni care au înșghebat primele ateliere metalurgice, le-au sporit mereu până astăzi, când vorbim despre o importantă unitate a siderurgiei românești, întreprinderea Socomet Oțelul Roșu. Întreprinderea Socomet a devenit o unitate cu o structură modernă, integrată, cu sectoare în care se abordează tehnologii metalurgice moderne de elaborare și prelucrare a oțelului. Una din mândriile actualei generații de metalurgiști este oțelăria electrică cu turnare continuă. Oțelărie care, după 21 de ani de funcționare, a devenit și ea o tradiție în uzina de pe Valea Bistrei. Îmbunătățirile aduse utilajului, tehnologiile noi, mărcile superioare de oțel elaborate și turnate aici, atestă încă o dată inteligența scormonitoare și biruitoare a acestor stăpânitori ai focului din cuptoare. Astăzi, Socomet oferă o gamă largă de oțeluri, de la oțeluri carbon obișnuite până la oțeluri aliate de înaltă calitate. În laminoare moderne, aceste oțeluri sunt prelucrate și transformate pentru piață într-un sortiment bogat de profile mijlocii și ușoare, la parametrii care corespund pe deplin actualelor standarde internaționale. Turnarea unor piese de înaltă performanță din fontă, cilindri pentru laminoare, este asigurată într-o unitate modernă care conferă posibilități multiple de realizare și modificare a unor structuri metalice dorite. Am trecut prin secțiile acestei întreprinderi, care astăzi se numește întreprinderea Socomet Oțelul Roșu, și am înțeles mesajul transmis peste secole de acei care au aprins întâiul foc pe aceste meleaguri. Un mesaj al muncii și al adevărului. Un mesaj care include înțelesul iubirii și al muncii creatoare. Aici s-a înțeles cu sufletul și cu mintea că valoarea unui loc de pe pământul străbun este dată de cantitatea de dragoste revărsată din inimile oamenilor asupra sa. Întreprinderea Socomet a reprezentat, reprezintă și va reprezenta sursa din care țâșnește seva
ce alimentează existența locuitorilor acestor meleaguri, locuitori care i-au dat viață din viața lor, strălucire din mintea lor, putere din brațele lor, de-a lungul a multe generații, numai și numai pentru ca pe această vatră să dăinuie urmașii lor.